Codul Hemming este un cod de detectare și corectare de erori. La recepție primim un mesaj pe care trebuie să-l verificăm dacă este același cu mesajul transmis. Cum vom face asta? Păi vom începe prin a identifica care sunt cifrele de control din mesaj, ținând cont că cifrele de control sunt puterea ale lui 2. Deci avem așa, cifră de control, cifră de control, mesaj, cifră de control, mesaj, mesaj și mesaj. Asta înseamnă că avem K egal cu 3, adică 3 cifre de control și M egal cu 4. Pentru a determina ce bit de eroare avem, dacă avem, ne vom folosi de matricea Hemming, de K linii și M plus K coloane, adică de 3 linii și 7 coloane, scrisă în felul următor. Matrice pe care o vom înmulți cu mesajul recepționat. Și vom obține 3 coloane. De aici ne rezultă o matrice de 3 coloane. Mai departe vom identifica indexul erorii în binar, adică 1 ori 2 la 2 plus 1 ori 2 la 1 plus 2 la 0. Asta înseamnă că bitul 7 este greșit. Mai departe vom scrie codul corect. Corect este. Înlocuim bitul 7, adică scriem tot mesajul până la bitul 7. Și nu îl trecem pe 0, îl trecem pe 1. Acesta este codul corect, cu ajutorul, identificat cu ajutorul codului Hemming.